Salutare! Sunt subinspector Iordache Lucan și astăzi am să vă prezint cum verificați autorizații la un gun shop. În primul rând, pentru un roleplay calitativ, scoateți tableta și verificați numărul afacerii. Afacerea este numărul 2. Intrați în poliție laptop și căutați afacerea 2. Bun. Avem meniul de sus și verificăm dacă are autorizație. Dacă nu are autorizație, nu o să vi se deschide meniul acesta și o să zică că acest gun shop nu are autorizație sau ceva de genul. Dacă vă zice așa, intrați în telefon, keypad și o să sunați numărul. Nu am să mai sun deoarece are autorizație, dar dacă nu are, o sunați. Dacă nu răspunde în ziua aceea, o sunați și mâine. Și dacă nici mâine nu răspunde, anunțați responsabilul autorizației de către mine și o să-i se confiște afacerea.